Te rog să te așezi confortabil, să iei 3 respirații profunde pentru a ne armoniza. Voi începe să număr de la 5 la 1, timp în care tu te relaxezi cât mai profund. 5, 4, 3, 2, 1. Ești profund relaxată. Și acum număr de la 1 la 3 și te conectezi cu creatorul paracetamolului. 1, 2, 3. Uh, m- Mi-a apărut o, o reptilă, i-aș spune, dar e o reptilă hibridată, îmbrăcată în halat de doctor. Mhm. La coadă o văd ca reptilă, ca crocodilul, are coada de crocodil cu picioarele la fel de crocodil, apoi văd că merge halatul, este alb și sus la cap îmi pare mai mult um, cu o șopârlă sau cu un lagartă mare de asta care are așa botul mai ascuțit, capul mai mititel și botul ascuțit și cu limba lungă și despicat așa la vârf. Mai mult cu un lagartu, mă tin că se spune în română sau ceva de genul ăsta. Pare așa cu o șopârlă. O șopârlă, da. Da, da. Îmi apare el ca creator paracetamolului, când a întrebat, însă îl văd pe dânsul așa ca fiind deasupra, ca și cum ar fi pe un bol de sticlă și în interiorul bolului de sticlă percep că e ca și cum se lucrează, ca și cum ar fi într-un laborator. Senzația care o am este că e un laborator în interior unde se lucrează. Se fac diferite experiențe, văd că se iau cu pipete de aici acolo și să amestecă, să fac diferite reacții chimice, așa, în stilul ăsta, văd că la microscop se duc, se vede, se urmărește. Nu văd, dar percepția care mai am, parcă ca și cum ar fi încă un strat de sub, parcă ca și cum ar fi umani pe care se fac experimentele care se descoperă în laboratorul ăsta. Mhm. Și în laborator, ce fel de entități sunt? Umane, umanoide sau alt fel de entități? Percep mai mult umani. Umane. Deci sunt niște oameni care lucrează și au impresia că informația este a lor. Nu. Percepția care o am eu, senzația care o am eu aflându-mă aici în laborator, este ca și cum că este o informație adusă din exterior de o altă persoană din exteriorul laboratorului care o aduce în laborator, e ca și cum în laborator doar se execută, se primește ordine și doar se execută. Percepția care o am eu este că ca și cum ar fi o ușă, se deschide ușa, se dă informația sau se dă ordinul, se dă um, planul, cum se face, se închide ușa și apoi în zona asta se execută doar. Percep că e mai mult o, o, o atmosferă de doar de executare, fără întrebări, fără îndoială, fără observări pe conta proprie, doar strict ce este legat de experiența de care se fac acolo. Și observă acea persoană, acea entitate care a venit și a adus această informație. Uh, Ce este? O percep fiind o persoană. Percepția care o am este că este o persoană care fizică. Da? Um, Dacă trăiește la moment, îmi vine să spun că da, parcă ar trăi la moment. Este o persoană așa destul de voluminoasă la corp, are așa o burtă mare, grasă, i-aș spune, și fața tot o văd așa. Um, Mâinile tot le văd așa mari. El vine și aduce ordinele, dă ordinele. Să mă uit la el dacă este uman 100%, nu. Nu este uman 100%.
Este conectat la cel reptiloid? Inclusiv are hibridare reptiloidă, percep și un pic de umanoidă, și mai percep ceva, dar ceva, așa, parcă am venit să spun că parcă este o lumină, Are ceva. parte subliminală? Nu, nu are. Nu are. Este doar o conștiință, da? Da, da. Este doar o conștiință. Dar când ai întrebat dacă are parte subliminală, m- bucățica asta de lumină care am văzut-o este ca și cum este o amprentă sau o memorie a părții subliminale care au existat acolo. Și observă, este conectat la acea entitate din afara acelui laborator, Da, da? da. Deci el este cel care a primit această informație, da? Acest, cum se cheamă? Această informație ca să o dea mai departe, să fie testată în Mhm, laborator și pe oameni, da? da, Să se vadă unde duce. da. Și care este scopul pentru care a fost creat acest medicament antiinflamator, mă rog? Um, E curios că percep că rezultatele fiind invers. Văd că ca rezultat parcă ar fi să fie să te umfle, să crești din contră, adică percepția care o am este că te inflamează. Între timp, când tu vorbeai și mă întrebai care scopurile, mi-a venit foarte mult și aspirina, mi-a venit în cap foarte mult aspirina. Da? Uh, Percepția care legătură cu aspirina că este ca și cum știi când pui acid pe ceva și se desface, știi? Exact Mhm. asta am percepția la aspirină și totodată este conectată și cu paracetamolul. Parcă aș spune că paracetamolul are și el capacitatea asta ca un fel să dizolve. Percep că are capacitatea, ar putea să dizolve, da, într-adevăr, um, inflamația care este în organism, cauza care declanșează durerea sau inflamația, ar putea să o dizolve, însă nu dizolvă doar atât, dizolvă și din țesut, dizolvă mai mult, ca fiind acolo zona unde a fost bacteria sau inflamația a fost acolo, fiind o zonă foarte sensibilă, foarte delicată, el fiind având în el paracetamolul componente activ puternice, ca un fel dizolvă încă mai mult, din țesut și din organ, de exemplu. Mhm. Deci, ca beneficiu, ce poți să observi? Că ajută într-o oarecare măsură la și spus că pentru motive pentru care el servește. Mhm. Pentru durere, Dar pentru nu, inflamație. dar ăsta a fost scopul real? Nu, Nu. nu, Deci au luat-o în freză, cum s-ar zice, da? Într-o da. oarește măsură și spune-mi acum ce efecte negative poate avea. Um, um, O, Imaginea da? care mi-a arătat este ca și cum ar fi o conservă care aproape să explodeze, care înăuntru s-a activat atât de mult toxicitatea în ea că e gata să explodeze. Exact la fel percep în primul rând, în general, care e consecința negativă a paracetamolului când tu ingeri, când consumi pentru fiecare durere, pentru fiecare situație paracetamol, ajungi într-un moment că o să fie ca conserva și ea. Organele tale o să fie intoxificate. Ficate, Da, intoxicate. da, Da, intoxicate, da. da. Gata să explodeze. Asta în primul rând cel mai dăunător efect care îl are paracetamolul. Alta, deja ca consecință percep umflarea corpului, a organelor, dar aici percep că e ca un fel de, ca și cum s-ar îngrămădi, e ca și cum ar fi umflarea corpului ca o presiune de dioxid de carbon. Asta eu percep, că e ca și cum s-ar acumula în corpul nostru dioxid de carbon și asta ne face pe noi să înflăm. La fel și corpul fizic tot îl percep ca și cum ar fi mare, ca și cum ar putea să explodeze, așa metaforic vorbind. Mhm. Hmm. Și Văd că zi, continuă. afectează și la nivel mental. Are
oarecare efect și asupra neuronilor, conexiunilor neuronale, sinapselor. Mhm. Percep că parcă le amorțește, parcă le bruiază. Um, Știi cum le amorțe? Tot e cam pe acolo, cum senzația care am avut-o eu că e ca și când pui acid, știi, și se mănâncă din Mhm. partea și care au avut acid. Exact la fel văd și eu că neuronii și sinapsele văd că ca și cum s-ar desface, amorțesc așa, ca și cum s-ar descompune un pic, știi, ca și cum când intră în contact cu acidul, așa. Mhm. Și asta doar la cei care sunt consumatori de acest medicament sau și la cei care consumă rar, doar atunci când chiar este Nu necesar, la consumatorii mai activi. mai activ. Da, Mhm. pentru că efectele care le percep sunt efecte la nivel de fizic, le percep ca fiind efect cumulativ, se acumulează, adică trebuie să consum mai Mhm. mult. Mhm. Mhm. Um, Spune. Însă percep că consumul de paracetamol, inclusiv mai rar, are un efect la nivel energetic asupra persoanei. Consumând paracetamolul, eu nu spun că e la toate persoanele, că deși depinde de mult mai multe aspecte, în primul rând de nivelul de conștiință a persoanei. Dar când o persoană, dacă nu are așa un grad foarte mare de conștiință, consumând paracetamol la nivel energetic, e ca și cum și-ar impregna în corpul ei energetic programele paracetamolului, adică e ca și cum ar pregăti teren, adică ca și cum să te programeze, să te influențeze, să te manipuleze, ca tu să fii un teren fertil pentru un alt proiect, de exemplu, care tot are legătură cu reptila asta care am văzut-o eu. Mhm. Adică dacă noi suferi de consecințele directe ale paracetamolului, vei fi teren fertil pentru alt proiect deasupra. Mhm. Foarte interesant. Poți să spui cam despre ce proiect ar fi vorba sau ce alt medicament? Um, 3. De exemplu, mi-a venit ceva legat relaționat cu o boală sau cu oboseală mentală. Mhm. Adică paracetamolul la nivel energetic are un efect asupra ta, te dezechilibrează, mai ales la nivel mental, afectează mult la nivel mental și îți faci un dezechilibru la nivel mental că tu poți pe baza asta după asta să dezvolți altă boală, de exemplu, sau alt dezechilibru, sau, de exemplu, insomnii, sau oboseală extremă, sau altceva așa. Poți fi așa situații de genul sau mai legere, dar ele oricum sunt destul de grele pentru persoană. Și asta te face să apelezi la alt fel de medicamente, sau te face să apelezi la rugăciuni că cineva să te ajute. Adică tu oricum nu, adică nu ești, dacă consumi puțin paracetamol, nu înseamnă că ești o persoană care ești în afara pericolului. Oricum ei te iau în mână pentru o altă parte, în altă parte, dar oricum nu scapi de mână. Dar observă o persoană care ia acest medicament și este conștient uh, și își creează el scopul pentru care îl ia, se mai conectează în zona aia? În primul rând, mi să spun că o persoană care este conștientă de ea și dacă are o durere sau o inflamație, reușește să o anuleze fără ajutorul paracetamolului, are capacitatea să o facă. Mai ales în special dacă că paracetamolul este mai mult recomandat în cazul durerilor de cap. E cel mai recomandat. Ok, și a altor durere, dar în primul rând a durerilor de cap. Um, sau a febrei. Tu, dacă ai conștiință mai mare, tu reușești singur să manipulezi, să controlezi, să vindeci durerea asta de cap și cauză, pentru că uh, multe din durerile de cap și febra care o avem sau alte situații au o cauză energetică, au o cauză emoțională în spate și dacă tu te duci la cauza ei, nu ai nevoie de paracetamol, reușești să faci, dar chiar inclusiv și manipularea cu mâinile energetice, să o scoți durerea, să o scoți de acolo, să o dai într-o Ok. parte, substitui cu altceva, nu ai nevoie de paracetamol. Și de asta
persoanele care sunt conștiente, ele nu apelează la paracetamol în primul rând. Ele mai întâi lucrează asupra lor singur, pe cont propriu și după asta, dacă nu reușesc, poate să apeleze la un paracetamol. Și în cazul la persoanele astea, da, când apelează la un paracetamol, percep că au oricare conștiință și știu să manipuleze, să îndepărteze efectele posibile paracetamolului după ingerare. Da, Foarte bine. o altă Spune. persoană care, de exemplu, a simțit durere și începe să mă doar cap, mă duc de dată să iau paracetamol, nici nu a încercat singur să descoperi care e cauza, e cam poate să fie prinsă, în dependență deja și mai are și în spate acolo, dacă mai are vreo interferență sau mai are vreun vizitant pe cineva pe acolo, evident că o să intre în joc, să spunem, o să se conecteze acolo. Da, foarte bine. Um, A apărut în informația că Trump ar fi făcut afirmația că acest medicament, paracetamolul, duce la autism. Cât este adevăr și cât este minciună sau neadevăr? 3. Așa, ca cauză directă, nu percep că este un adevăr, dar indirect poate să ducă. Ad- Adică ar putea Observă consumul de paracetamol să ducă, da, la o astfel de dereglare, la un autism. asta în situația în care mama ingerează în timpul sarcinii paracetamol sau uh, îi Da, și în dai timpul sarcinii copilului și copilului, da, nou născut, da? da. Dar Pentru sunt că acele substanțe lichide pentru bebeluși de paracetamol, există supozitorii, paracetamol injectabil, mhm. au aceleași efecte. Da, eu percep că în toate toate tipurile de paracetamol este substanța principală care o caracterizează. Mm. În toate tipurile există substanța asta principală și substanța asta principală care eu o văd face toate efectele de care ți-am spus mai înainte. Eu văd că e ca și cum ar fi o toxină, o toxină exact ca acidul, Mhm. ca un acid care te usucă. Te usucă, te mănâncă, totodată și te arde. Um, Bun, deci răspunsul tău pe care l-ai văzut și primit ar fi că uh, sunt cazuri uh, de copii care au ajuns să aibă acest spectru, da, mhm. din cauza acestui medicament luat de mamă în timpul sarcinii sau cum? Nu din cauza lui. Sunt alte condiții Aha, care ar predispune, de exemplu, copilul să aibă autism și consumul de paracetamol grăbește sau întărește așa, sau confirmă, duce la realizarea acestui început posibil. da, Nu percep că deci, el ar fi cauza să cauzeze consumul de paracetamol, să da, cauzeze autism. Nu, da. nu percep asta. Hai să vedem cine a stat în spatele acestei afirmații a lui Trump. 1, 2, 3. Și de ce a făcut-o? Uh, văd, văd tot așa, reptile, văd umanoizi în spate. Afirmația asta au făcut-o, știi, adică pe ce te focalizezi și ea crește, știi? Au făcut o afirmație asta punând accentul pe paracetamol, însă rezultatul fiind autismul și oamenii, auzând informația dată, nu se focalizează pe paracetamol care duce la consecințe, dar se focalizează pe boala care ar putea să o aibă, și adică focalizându-se pe autism, focul fiind acolo, asta câștigă putere. Începi să câștigi putere prin Adică, sincronicitate, prin manifestare, prin atragere, știi? Adică te mhm, gândești, eu în grăsar am consumat sau eu întotdeauna consum și nu știu cum și tu începi să găsești în tine simptome de autism fără că ele să existe. Și tu în astfel tu manifesti, singur îți dezvolți la tine sau fii la copilul tău boala mhm, asta. mhm, mhm. Uh, Această afirmație a fost făcută și dintr-un alt motiv, respectiv
că vor să scoată acest medicament de pe piață pentru că nu, mă rog, nu știu, observă. 3. Nu percep scoaterea lui de pe piață. Uh, Așa, uitându-mă la paracetamol ca medicament, ca nume, așa cum el este, nu percep, ar putea că da. Eu cu ce mă conectez mai mult, mă conectez cu substanța activă principală din paracetamol și Mhm. substanța asta activă principală din paracetamol, eu nu văd scoaterea din piață. Însă percep o, așa, o senzație de că ar putea să fie, da, transformat, denumit, restructurat, însă componenta principală va continua să fie aceeași. Păi da, pentru că și la ora asta există alte denumiri a paracetamolului sau alte medicamente care conțin și paracetamol și aspirina, da, acidul acetil salicilic. Sunt multe denumiri de antiinflamatoare de genul ăsta care conține paracetamolul. Foarte bine. Observă acum cât de toxic este. Paracetamol. Mhm, Um, e diferit, nu pot să generalizez că este toxic, puțin toxic, mediu toxic, pentru că depinde foarte mult de persoane, depinde foarte mult de structura fizică, capacitatea fizică a persoanei și totodată și de structura și capacitatea energetică a persoanei și ne mai vorbim de conștiința ei. Depinde foarte mult de toate astea împreună. Pentru că o persoană care este mai dezechilibrată și slăbită la nivel fizic și la nivel energetic, atunci paracetamolul este mult mai toxic pentru ea decât pentru o persoană care este mai echilibrată, este mai conștientă. mhm, Depinde de mai multe. mhm, Nu pot să-i spun că e toxic, puțin toxic, mediu toxic, nu. Și m-a venit aici să mai fac o comparație care are foarte mare legătură că în timpul pandemiei se spunea că doar paracetamol se poate lua mhm, în caz mhm. de febră, de dureri, alte inflamatoare nu convine să fie luate, doar paracetamolul. Și asta mă face, mă duc și conexia cu partea mentală, pentru că um, um, cum să-i spun, virusul în timpul pandemiei a afectat foarte mult partea mentală a persoanelor. Și de Da. acolo se manipula restul în corp, fie că e partea Mhm. respiratoră, digestivă, restul. Da, da. Observă acum paracetamolul versus piramidon. Nu știu dacă tu ai întâlnit denumirea Nu. asta. Mm. Nu, că ești tinerică. Piramidonul. Vezi, zic, piramidonul la ce se conectează și de ce a fost retras de pe piață în anii 70, 80, pe aici, sfârșitul 70, începutul 80, 1, 2, 3. Da, când ai spus de cuvântul ăsta paramidon, eu pe ieri l-am perceput mult mai toxic ca paracetamolul. Mult mai agresiv, mult mai toxic. Și Mhm, toxicitatea lui a început să fie evidentă. Și de asta a fost scos de pe piață ca un fel să nu fie demascat proiectul, să-i spun așa, așa percepe, ca și cum mhm. trebuia retras de pe piață înainte ca cineva să sufere sau cineva cu putere sau cineva cu capacități să sufere pe baza lui, să înceapă să caute, să descopere alte chestii, Nocivitatea. da, altceva că nu care nu trebuie să fie descoperit, de tot a fost scos din piață înainte de asta. Um, la fel percep așa, percep reptilă Așa. în spate. Da. Am când am spus asta că percep o reptilă, în majoritatea cazurilor de medicamente percep reptile în spate, pentru că um, au foarte mare legătură medicamentele date cu, cu aparate, cu mașini, cu tehnologie, fie la Mhm. producere, fie la aducere de material din extraterestru adus pe pământ, tot se face prin intermediul tehnologiei și percep că reptilienii au tehnologia asta optimă pentru a face sau pentru a aduce un material prim pentru astfel de medicamente. Și atât Mhm. la majoritatea îi văd majoritatea medicamentelor văd că au o legătură cu ei sau cel puțin
sau trec prin ei, adică fiind, să spun, creatorul, ideea aparținându-i alte specii, însă trece prin mâna reptilienilor, Mhm. ca Mhm. intermediare, într-un fel. Da. Și până la urmă, concluzia care ar fi? De o... Că, că noi avem capacitatea să ne vindecăm de toate durerile și toate inflamațiile singuri, cu intenția noastră și Și cei care sunt interferați? Păi dacă nu o să aibă consecințe negative pe bază de paracetamol, o să aibă consecințe pe altă bază. Mhm. Adică cine joacă rol acolo în spatele lor e interferența. Persoanele care sunt interferențe să înceapă să-și pună întrebări. Uh, Asta e meu, asta nu e meu, dar de unde, dar cum? Eu m-am gândit, eu am simțit, să înceapă să pună la îndoială inclusiv și cei și gândește și cei și simte, să vadă dacă se conectează cu ei sau nu se conectează cu ei informația dată. Și astfel să-și dea seama dacă e a lor sau nu e a lor. Să înceapă să se îndepărteze, să înceapă să facă așa parcă o delimitare între ei și între musafirul din spațiul lor. Mhm. Da, asta înseamnă multă conștientizare, Conștientizare. mult lucru cu tine însuți, Exact. să înveți să te cunoști, să te simți la toate nivelurile și atunci evoluția ta este una, să zicem așa, pozitivă. Da. Da. Asta nu înseamnă că dacă ai acolo o migrenă mare de cap și hai, nu poți iei paracetamolul din cauza asta. Tu poți să iei, că o să te ajute paracetamolul, însă trebuie să anulezi efectele lui Aia negative, este, da, energetice. da. Și atunci, prin intenție, știi ce ai de făcut. Corect? Exact. Da. Bun. Mai observi și altceva în legătură cu această temă care nu ai transmis-o? Mm, Percepția care am este că o să apară ori alte tipuri de paracetamol sau alte medicamente noi care să substituie paracetamolul într-un fel sau altul. Mhm, mhm, mhm. Și omenirea va fi conectată întotdeauna la medicamente? Da, până când percep că da. Da. Da, pentru că um, percep, percep, știi, astăzi pe oameni așa o amprentă a durerii din punct de vedere energetic și din punct de vedere fizic, așa grea, apăsătoare, știi, și parcă oamenii parcă nu au credere în ei sau săturați să rabde, să reziste la durerea asta și ca un fel acceptă posibilitățile care există din exterior pentru a încapsula durerea asta, însă ei nu se vindecă de ea, încă din contră, o adâncesc mai profund și în alt fel, mai grav, încă aș spune, dar asta eu simt acum, că este foarte multă durere în conștiința colectivă, în umani și ca un fel toți vor să fugă de durere, nu vor să accepte să o înfrunte, pentru că să înfrunte durerea pentru ei ca și cum ar trebui să treacă încă prin mai multe dureri, adică prin durerea propriu-zisă și încă prin înfruntarea durerii, adică durere de 2 ori mai mult și cam nu vor să accepte, vor să fugă. Dar percep că din ce în ce tot mai multe persoane sunt puse la perete care trebuie să înfrunte durerea lor și trebuie să treacă prin ea, trebuie să o vindece din interiorul lor, nu din exterior spre interior, dar din interior spre exterior. De asta își percep amu foarte multă confuzie, foarte multă, uh, bine să spun așa, murdărie, știi, la nivel de umanitate. Uh, foarte mulți oameni dezechilibrați, descontrolați pentru că sunt atât durere și ei puși în față că trebuie să o înfrunte și ei nu vor și o resping și fug de ea și în loc să fugă de ea tot mai tare, să îngloadă în durere. Și de atâta percep tot haos, într-un fel, să-i spun, care se întâmplă, mă. Pentru că eu și totodată umanitatea vrea să înceapă să scape într-un fel sau altul din mâinile speciilor extraterestre și speciile extraterestre tot mai mult își bagă mâinile să ne mențină. Am e așa, sunt ca un ring de box foarte unde toți luptă contra la tot, știi, așa, Da, da. Trist, dar adevărat. Cam așa se întâmplă. Oamenii trăiesc cu aceste dureri care
Până la toată urma sunt provocate tot de ei pe baza emoțiilor și a gândurilor pe care le au. Da, Uh, Modul de viață, da, și gândirea te duce într-o zonă în care durerea își face simțită prezența, cu alte cuvinte, boala își face simțită prezența. Da. da, Aici fiecare are de lucrat și de conștientizat pentru a putea ieși din această negură care da, este pe Terra. Terra e frumoasă. Terra foarte. e frumoasă, doar că a fost creată, da, tocmai pentru ca sufletele, părțile subliminale să aibă experiențe. Exact. Da. Mulțumesc, Irina. Asta a fost tema pe care mi-am propus să o facem și acum voi număra de la 1 la 3 și vom reveni în aici și acum. 1. Îți ridici vibrațiile și frecvențele la nivelul tău optim. 2. Ești bucurie, ești sănătate, ești bunăstare. Și 3. Deschide ochii. Bine ai revenit! Cum ți Da, s-a părut? da, niciodată nu m-am gândit la paracetamol, de care ar putea să fie, că de mulți ani nu mai beau. Foarte bine, foarte bine. Da, Deci ai reușit să eviți a mai lua medicație pentru anumite dureri. Și asta sunt convinsă că datorită mentalului tău pozitiv și a stării tale de bine permanente. Bun. Uh, Dragii noștri, asta a fost tema, asta a fost investigativa. Vă dorim vizionare plăcută și cât mai multe conștientizări. Vă exact. iubim. La revedere! La revedere!